Bună ziua, lume! Eu sunt Violent și jucăm din nou Happy Wheels pentru că, nu știu, pare interesant. Doar de aia jucăm. Da, scuze. Și înainte de a începe videoclipul, vreau să spun că în primul link din descriere va fi o aplicație numită Giphy Cam. Va fi o aplicație numită Giphy Cam doar cu utilizatorii de Apple. Giphy Cam este o aplicație cu care faci gif-uri foarte rapid. Vă dați voi seama după ce vă instalați, nu contează. Să am dat drumul la filmare, dar să jucăm Happy Wheels pentru că de asta am mai. Ok, deci play. Ok. Dar vreau să termin pentru că sunt sigur că nu l-am terminat. Dar nu l-am terminat. Nu l-am terminat. Nu l-am terminat, sunt sigur, deci... deloc și trebuie să fie acum asta. Să n-am venit să jucăm, nu să vorbim. Ok. Ok. Da, deci, de chestia asta nu pot să trec. Da, oricum o să vă spun la sfârșitul episodului. Așa. Ok. Toxic. Ok, deci vreau să termin asta neapărat. E super interesant să termin. Nu știu ce e mai departe de peștera aia, pentru că eu nu mai am 130 de pe peste 31, dar nu contează. Mă uit, asta contează. Ok, deci asta cred că
că era necesar să merg acolo, dar nu contează. Deci nu mor aici. M-am prins. Eject. And immediately. Fuck, să nu mor aici, băi. Screw you, bro. Doamne, ce se întâmplă? Așa. Ok, nu mai am nimic. Așa. Fuck this. Restart. Să nu mai las până nu fac chestia asta. Screw you. Yes. Ok, hai să le spunem o dată. Static hârtiile acolo, e doar acolo. Ok, stai. O să vedem că poți interacționa. Ah, gata, poți interacționa. Nu mai trebuie să mă duc la dinozaur direct. Super. Ok, eu mă duc acolo și... User, and here Z. Uite, aici sunt picioare acolo și nu pot să... Da, știu. Hai, bă, ești. Doamne, de ce nu merge? Ok. Deci cred că asta o să fac în tot videoclipul. Știu, trebuie să facem. E prima... E cea mai interesantă dintre toate videourile. What is happening? Interesant e când Hedy este nivele proprii și... Lucrătoarele.
Asta. Dați. Tu dormi în picioarele. Aici nu mă mai las frumos, dar mi-am dat seama cum se fac. Că merg. Nu mai am picioare. Bine, cred că nu terminăm episodul ăsta acum. Să văd cât am filmat. Cred că am filmat o grămadă de timp, că eu filmez mereu o grămadă. Am 11 minute. Deci, da, problemă. Să vedem. Vreau să fac asta mai repede pentru că știu că vă plictisesc cu ceva mai. Și cred că o să puteți să dați skip. Dați skip la vreo 13, nu știu sigur. Eu de-abia descrie voce. Dați skip pentru că o să vorbim chestii importante. Ok, și știu că vă plictisesc. Ok. Am gândit cum are. Ce-ai băgat de... Uite, vezi ce s-a băgat de... Vezi? Fuck! Deci... Deci puteți da skip deja mare. Dați skip până la 20 de minute. Cred că tot episodul o să fac doar chestia asta. Eu? Și eu o să am bani. Hai, așa mă. Hai să termin episodul. Nu s-au zicea, mersi că m-ai salvat. Am fost prins aici o eră. Și o să înveți ce înseamnă eră. Shitty. This cover is super.
Mai ai nevoie de 2. Ok, hai să continuăm. Deci. Deci atunci când cad, dau space, apăs pe space, ok? Cad! Da, am apăsat pe space. Bă, ești. Hai! Ok, deci nu mai faci... De ce folosești aia? Nu mai trebuie să o folosesc pe asta oricum. Ok, deci am filmat de încă și arătat episodul aici, nu contează. Hai să jucăm altceva pentru că nu vreau să Poți să mă joc și eu? Stai mă. Run human random. Fake card. Get away with the fake card. Ah, interesant. Trebuie să apăs pe Z. Știi? Și merg o dată cu ăștia. Oh, my leg! Nu se poate așa ceva. Iuhu! Ce se întâmplă? De ce cu oamenii ăia? De ce nu? M-au răpit extraterestri. Șmecher. Încă tot. Șmecher ăsta. Hai cu tot. Oh! Ok, ăsta pare dești. Am fost răpit. De niște actești. Deci e șmecher, mă, ăsta. De niște actești, știi? Trebuie să apeși de Nu trebuie să... lasă o fată ăla. Nu știu. Trebuie să pun o grasă. Ok, deci cred că pe ăsta e șmecher asta, nu știu. Doar trebuie să apeși pe S. Dar ce face mă? De ce au? O femeie s-a română, oh my god, ce se întâmplă aici? De ce nu A tras o săgeată în mine. Oh-oh. de cred că Nu. Ce s-a întâmplat? Deci, dacă mai aveam cap, termina, bă, cum? Cum? Hai încă o dată, deci asta e ultima oară când începem. nu-mi place. E șmecher, Tudor. Space. Space a zis. Oh, nu, n-am picior. Zbor. Zbor. Tudor, zbor. Ce ai acolo? Am zburat. Ok, am mai încercat o dată. Și asta e ultima oară. Ba nu. Nu se poate. Am uitat că poți. Nu se poate. Bine. Asta e ultima oară. Apoi mai ar fi aminte făcutul. Nu mă, eu nu filmez, vă rog. Dar ca femeie. Bacă grasă, asta e faza mea. M-a capturat. Odată cu bacă grasă. Zboare. Eu zbor. Uite, mi-am îndeplinit visul tău doar. Încă mai mă mișc. Te un prins extraterestri. Bă, ce fac eu aici degeaba? Deci te-au prins la extraterestri. Bine, asta a fost ultima oară când am jucat, să vedem. Care Combina 2.1, e șmecher asta. Combina 2.1 va ne combina. Yes! Merge tractorul. era? M-am rupt aici. Combina
difficulty. Vreau să fac pasă, deci asta e aia care vreau să fac Ho, ho, ho! Ce faci, te să te culci? Da? Nu. Tu chiar vrei să dormi? Băratele, nu vreau să mă joc pe Xbox, cu lumina. Am pus peste o oră, este Sfântul Andrei, deci... Ho! Peste o oră. O jumătate de oră, pentru o jumătate de oră, este Sfântul Andrei. Și... Am lăsat copilul acolo. Dramă! Am dormit și în 2, da. Tudor, mai știi pe asta? Tudor, mai știi pe asta? Ești gata? Hai să ne apropiem să... Te rog, joacă-te cu mine. Vreau doar un pic. Ce vrei? De ce are copilul ăla? E tâmpit. Asta cred că... Love story. Hai să dăm asta. Eu puneam în... Bă, ești... Hai să jucăm cu Indiana Jones. Bă, ce drăguț! Ce drăguț a fost, Tudor! Da, am fost și eu cu Indiana. M-am jucat și eu mapa asta. Nu, că m-am jucat pe mapa asta. Hai, du-te! Nu pot să mă duc, trebuie să fac așa. Ok, dar trebuie să mai fac așa. Ok. Super. Happy with friends. Nu mai vă jucați ăsta. Da. Să dau tu la știri? Joacă-te tu până... Hai. Stai eu, stai. Unde? Dacă vrei să iei de la capitaliști. Să deschideți tu. Ce? Încă o dată. Prins.
M-a prins când se joacă. Pe primul buton. Du-te pe ceapă. Hai, mă! Uite, m-am prins! Uite! Oh my god, ce greu a fost! Ah! Hai, dă-te, rândul meu. Dar m-am prins! Bravo! Îi mulțumesc că te-ai prins. Uite, m-am prins! Fii atent cum se face. Da, și eu m-am prins! Da, dar după aia vreau și eu, Ștefan. Da, și eu vreau! Că peste jumătate de oră și pentru Andrei și după aia vreau și eu, Ștefan. Uite cum faci. Te duci aici. Vrei să-ți arăt eu? Stai, fii atent, deci trebuie să calci. Când calci, să pui mâinile pe astea două. Acum, deci când calci, trebuie să ți faci. Ce a făcut ăsta? Ai, mă, ăsta merge sus. Oh my god, ce gol a fost tu doar. E? Ce? Mă gândeam, mă. Da. 11. 12 fete și asta merge foarte greu acum. Din cauza că au fost prea multe. Fucking Jesus. Oh my god. Deci, ușor partea a doua, ușor partea a treia, imposibil, zeu. Este Stai să văd când am filmat. 29 de minute. La revedere, oameni buni. Scuze că fac chestia asta, nu contează. Și la revedere, și la revedere, și la revedere. Verișor, adică eu, e ziua acum. La revedere.